dimineața astăzi la beci, cu găciula pe ureche pusă după moda veche. Seara până la ploaie, la boieri și la cucoane, apoi și pe la ferestre, la copii și la neveste. Faceți roata pomideni, că la noi la Euroveni, să sunăm de zurgălăi, să strigăm cu toții. Hăi! Hăi! E clopoțea română. Foaie. Foaie verde frunzălată, să vă spun urarea toată. În orașul Euroveni, la noi pe deal înalte, multă lume s-a adunat și căsuțe noi au luat. Lume. Lume bună și aleasă, să-i urăm pe toți în casă. Mari artiști cu numere businessman cu bani în cesc. Să-i urăm pe toți. Să trăim. Să trăim cu toți bine până anul care vine. Mai sunat? Ne-a sunat din Zurgălăi și strigați toți